Dacă ai primit vreodată un apel de la bancă, ascultă-mă. Pentru că exact așa începe. M-a sunat un număr de fix, știa cum mă cheamă și mi s-a spus că mi s-a aprobat un credit. Eu nu cerusem nimic. I-am spus asta, dar nu s-a oprit. El continua calm, sigur pe el, mi explica procedura, pașii, confirmările. Totul suna perfect și asta e problema. Asta nu mai e frauda aia cu greșeli gramaticale, cu mesajul ăla scris prost. Aici e ceva profesionist. I-am spus, în momentul în care o să aflu cine ești, o să fac o plângere la poliție. Iar el mi-a zis, și cum o să afli cine sunt? I-am răspuns și eu, lucrez în securitate. Răspunsul lui a fost ceva de genul, și-a închis. Ascultă-mă atent, dacă te sună cineva și spune că e de la bancă, nu spune da, nu confirma nimic și nu intra în jocul lor. Închide și dacă ai dubii, sună tu la bancă. Nu te aleg pentru că ești slab, te aleg pentru că ești grăbit. Trimite videoclipul ăsta cuiva care ar fi putut spune da. Iar dacă ți s-a părut utilă informația asta, nu uita să-mi lași un like și un follow. Eu am fost Adorian și până data viitoare, te salut!